a greșit din punctul dumneavoastră de vedere Partidul Național Liberal atunci când a renunțat la Ministerul Sănătății? Suntem într-o coaliție. Într-o coaliție sunt negocieri pe ministere. La această negociere, ministerul a ajuns să fie portofoliul USR Plus. Cred că, eu știu, fiecare din cele trei partide din această coaliție a crezut sau a făcut ce a crezut că este mai bine în a da ministerelor din portofoliul pe care îl aveau oameni performanți. E greu, știți cum e, discuțiile sunt, regretele sunt tardive și eterne. Cred că acum trebuie să reparăm ce putem repara și să dăm o perspectivă de viitor, atât politică cât și acestei pandemii. V-ați întoarce la Ministerul Sănătății în acest moment? În momentul în care acest minister va fi al Partidului Național Liberal ca și gestionare și Partidul Național Liberal va cere acest lucru, voi merge. Există discuții pe acest subiect în acest moment? Sau au fost zilele acestea în contextul... Nu am avut aceste discuții, noi am mers în continuare ca niște parteneri corecți. Această coaliție, Ministerul Sănătății, se află la Alianța USR Plus. Noi așteptăm ca Alianța USR Plus să vină cu un profesionist.